Slăvit să fie Domnul! Îndrăznesc niște versuri, n-ar vrea să lezesc pe nimeni. Am să vă vorbesc acum de un nume cereal. Însă numele acesta e pe tărâm spiritual. După cum noi toți ca oameni numele îl avem prin acte și prin numele acesta avem o identitate, tot așa credința noastră are un act original. Și prin numele acesta mă numesc Penticostal. Știți ce înseamnă acest nume pentru om pe acest pământ? Omul care e botezat, sigilat cu Duhul Sfânt. Omul în care Dumnezeu a pus o putere sfântă și prin gura unui om Duhul Sfânt vorbește, cântă, spune lucruri importante, taine mari dumnezeiești, îi descoperă lăuntru și în ce stări tu te găsești. Pune în tine o putere, pune în tine un avânt și te face lucrător, însă plin de Duhul Sfânt. Asta înseamnă, frate dragă, a fi un penticostal. Asta înseamnă acest nume, însă în original. Și originalul începe în odaia cea de sus, unde Duhul Sfânt coboară, după cum ne-a spus Iisus. Data când penticostalul s-a născut pe acest pământ e în ziua Cincizecimii, când primit au Duhul Sfânt. Tot ei au primit pe atunci numele și de creștini. Antiohia e startul, spune Biblia. Amin. Creștinismul ia ființă pentru om pe acest pământ, bizuit pe jertfa sfântă, însă și prin Duhul Sfânt. Duhul Sfânt în modul acesta, cum primit au ucenicii, ăsta e temeiul biblic, după cum Scriptura zice. Ăsta e temeiul biblic care nu-i lipsit de har. Celelalte speculații anexate la dosar. În zadar spun mulți și astăzi că ar fi începutul. Adevărul nu-i la ei cât timp n-au și conținutul. Că își dau alte explicații, dar lipsite de temei. Constituția divină este Biblia, nu ei. Dar penticostal nu înseamnă un istoric ce a trecut. El înseamnă și prezentul dovedit prin conținut. Că-și deporți numai un nume și putere niciun pic. Un penticostal de acesta e egal cu un nimic. E egal cu toți aceia care știu doar teoria. Dar în ei nu e puterea să depună mărturia. Ba, ei pot fi un pericol pentru cei în ațipire, pentru cei ce merg comod spre măreață mântuire. Iisus a dotat lucrarea cu un belșug de daruri sfinte ca să poată înainta cei ce vor să ia în minte. Când apostolii primit au Duhul Sfânt, cum li s-a spus, ei aveau acea putere ce era și în Iisus. Duhul Sfânt le da putere, dar și hrană sufletească, și înțelepciune sfântă, dar și dragoste frățească. Ei formau atunci cu toții o familie reală, fiindcă Duhul Sfânt cerea să distrugă ce-i spoială. Stările de părtășie începea să ia amploare, că se punea temelia vremurilor viitoare. De aceea El trimisa Duhul Sfânt Mângâitorul, care face pregătirea care o cere Salvatorul. Însă diavolul șiretul vine iar cu teoria spre a ne depărta de sursă, spre a distruge părtășia, spre a ne îndrepta privirea spre un rai de pe pământ și orbiți de raiul acesta să distrugă tot ce-i sfânt, să lărgească iarăși calea spre a lumii Babilon, să aducă urăciunea, pustirea în Sion, să distrugă pocăința încât gust să nu mai aibă, iar pe cei ce vor sfințirea, chiar și urma să le o șteargă. Fraților, acum e vremea de a trăi redeșteptarea, că se îngroașă necredința, formalismul, lepădarea, sus privirea, fraz de cruce, sus privirea numai sus, că se apropie venirea, revenirea lui Iisus. Nu uitați că-și bătălia cea din urmă-i foarte grea, poate nu m-am veșnicie,